Salutare, dragi prieteni! Voi priviți canalul Gangan Show și astăzi vom trăi o zi din viața unui rege. Abonați-vă la canal, apăsați pe butonul de like și lăsați un comentariu despre cel mai interesant lucru pe care l-ați aflat astăzi. Poftă bună celor care mănâncă și vizionare plăcută! Toată lumea visează să trăiască ca un rege din cauza unei vorbe care îi promite regelui fără griji, luxul și libertatea totală în viață. Dar este așa? Cel mai bun mod de a verifica ceva este să încerci tu însuți. Și chiar acum vom trăi o zi în pielea unui adevărat rege medieval. Cu ajutorul lui vom afla dacă merită să visăm, să trăiești ca ei sau zicalele mint. Și în același timp vom risipi multe stereotipuri despre evul mediu. Vom trece prin igiena și știința acelei vremuri și bineînțeles nu vom uita de cruciade. Va fi foarte interesant, așa că faceți cunoștință cu invitatul nostru, Antoine Griezmann. Am decis să nu folosim un monarh din viața reală ca oaspete, deoarece este mult mai bine să studiem problema folosind mai mulți conducători deodată. Așa și am făcut. Și Griezmannul nostru este o imagine colectivă a mai multor monarhi francezi deodată, astfel încât viața unui rege tipic să fie cât mai clară. Dacă puteți ghici realitatea prototipului oaspetului nostru, după vizionare sunteți bineveniți să scrieți în comentariu cine este. Iar Antoine al nostru se trezește în dormitorul regal din Paris în 1147. Griezmann este un rege tipic al Franței și este încoronat deja de 16 ani, ceea ce la acea vreme este o perioadă foarte respectabilă. De exemplu, din 927 până în 1485, în Anglia au fost înlocuiți 32 de monarhi și se dovedește că în medie au domnit aproximativ 16 ani. Viața a fost în general mai distractivă, iar media de viață a 64 de regi ai Franței era de doar 40 de ani. Antoine al nostru are doar 27 de ani și există toate motivele să credem că va mai trăi ceva timp. Iar matematica nu te dezamăgit. Dacă te gândești că Griezmann a fost pe tron de 16 ani, prin calcule simple, puteți înțelege că coroana a primit-o la o vârstă de 11 ani. Pentru regi, aceasta este o practică obișnuită. Adesea tații lor mureau pe câmpul de luptă și copiilor li s-a dat o coroană. Deși oficial a domnit un regent special numit, în cazul lui Antoine al nostru, totul este mai moale. Tatăl său era încă în viață la momentul încoronării. Tocmai în Franța acelor vremuri era o practică obișnuită să încoronezi fiii în avans. Astfel, moartea subită a monarhului nu a început o luptă pentru putere, iar acest lucru i s-a întâmplat lui Griezmann al nostru în urmă cu 10 ani. Tatăl său a murit, totuși fiul preîncoronat a prevenit apariția tulburărilor și a făcut de asemenea profitabilă căsătoria lui Antoine. Bineînțeles că la aproape orice rege, această căsătorie a fost convenită în prealabil de tatăl lui Griezmann. La vârsta de 17 ani, l-a căsătorit cu Eleanor de Aquitania. Aquitania era una din cele mai bogate regiuni ale Franței, care a luptat adesea pentru independență și avea resurse uriașe, așa că a fi rege cât și duce al Aquitaniei era un fel de jackpot. El i-a oferit lui Antoine un scaun solid pe tron. Cu toate acestea, aici se termină bonusurile de la căsătorie, pentru că Griezmann al nostru locuiește într-o cameră separată și se trezește în pat complet singur. În sine, aceasta este o consecință a faptului că marea majoritate căsătoriilor, nobilimii, au fost forțate și cu un ochi spre politică. Adesea soțul și soția s-au tratat cu răceală și, prin urmare, li s-au dat dormitoare separate. E amuzant că tradiția încă trăiește și mulți fani ai manierelor regale își construiesc dormitoare separate în casele lor, pentru ei și soțiile lor. Acum scuzele menționează spațiul personal și al absenții sfărăitului, încercând să găsească bonusurile pentru separare. Și deși acest lucru nu este lipsit de sens, picioarele tradiției cresc tocmai în faptul că reprezentanții nobilimii în trecut erau aproape întotdeauna străini și cel mai adesea se înțelegeau bine, dar a avea o amantă pentru rege și un amant pentru regină era considerată destul de comună. Totuși, Antoine al nostru este un reprezentant rar al familiei regale căruia nu-i place bastarzii. Griezmann înțelege că regulile pe care trebuie să le respecte și chiar și fără dragoste pentru a da naștere unui copil sunt de la o soție legitimă. Iar adevărul este că Antoine al nostru este un creștin evident. Acest lucru nu este absolut surprinzător pentru monarhii din acea vreme. Dacă puterea papei se extinde în toată Europa și în 1147, biserica creștină este mai puternică decât oricând. Regele este considerat principalul om sfânt al regatului și trebuie să se comporte în consecință și, prin urmare, în primul rând trezându-se și așteptând ca slujitorii să îmbrace pe rege toate hainele care se bazează pe statut, Griezmann al nostru merge la biserică. Apropo, asta se întâmplă de vreme, nu mai târziu de ora 7 dimineața. De obicei, regii se trezeau chiar și mai devreme. În Evul Mediu, acesta nu este timpul pentru bufniți și somn înainte de cină.
Țăranii s-au trezit la primele cântece ale cocoșilor pentru a-și hrăni animalele din prejur, iar regele, în calitate de șef al statutului, s-a trezit și el cu cetățenii săi. Și după cum am menționat deja, primul lucru pe care îl face merge să se roage cu ajutorul preotului. Antoine va spune o rugăciune, un text care să corespundă stării actuale al lucrurilor din regat. Ziua anului și a lunii, în sezonul recoltei, un rege bun ar trebui să se roage pentru recoltă bogată. Dacă este război, câteva cuvinte se duc în pușculiță solicitând ajutorul lui Dumnezeu. Dacă există certuri în regat, Antoine cu siguranță va pune un cuvânt pentru rezolvarea lor rapidă. Chiar acum, Griezmann se roagă pentru succes în viitoarea campanie în Est. Musulmanii au luat Edesa și Antoine, ca rege al creștinilor, nu a putut sta deoparte. Anul trecut a acceptat crucea și aprobare de la biserică și acum adună o armată pentru a doua cruciadă. Așa că rugăciunea este în întregime dedicată viitoarelor bătălii unde regele va fi în fruntea armatei. Dar după, Antoine merge la o scurtă plimbare prin curte, acolo va fi întâlnit de numeroși locuitori ai Franței, de toate clasele. Așa sunt tradițiile conform căror majoritatea regilor din diferite țări erau obligați să dedice zilnic timp problemelor umane. Ele pot fi diferite. Domnii mici vor cere să-și rezolve mici probleme, văduvele primesc despăgubiri pentru soții morți și chestii de genul. Griezmann al nostru este un rege bun și va încerca să răspundă la câteva cereri, dădând decrete adecvate asistenților. Apropo, nu toți regii au făcut așa. De exemplu, regele Angliei Eduard I a trișat și a acceptat doar plângeri în scris. Desigur, țăranii analfabeți nu puteau să le scrie. Se dovedește că aveau dreptul numai aristocrații. După comunicare, Antoine al nostru merge la negocieri cu oficiali. Finanțe, politică, armată, înainte de cină, totul trebuie discutat, astfel încât decretele relevante să poată fi executate chiar astăzi. În acest moment, Griezmann îl instruiește pe consulul său Olivier Giroud că va guverna țara când Antoine va merge într-o cruciadă. Important este ca veștile despre asta să ajungă în toate părțile statului și toată lumea să urmeze ordinele. Nu a fost prea dificil, slujitori și funcționari, regii au destul și cel mai adesea Griezmann al nostru nu a venit cu soluții specifice, ci pur și simplu le-a aprobat pe cele propuse de consilieri. Era îngrijorat de ce se va întâmpla după o cină luxoasă. Desigur, regii mâncau ca zeii și se găsea totul pe mesele lor, dar din păcate nu ar trebui să fie invidiați, pentru că în timpul prânzului se începe cel mai interesant lucru. Numeroși ambasadori, curieri și cavalieri i-au adus regelui vești, bârfe și zvonuri. Aceasta este un loc în care poate principala preocupare a regelui este că vorbim despre vremurile feudale și titlul de rege este în multe privințe mișto doar pe hârtie. O jumătate bună din Franța îl aprobă doar pentru spectacol, dar de fapt stăpânii suprafețelor mari sunt însuși regi în ele. De exemplu, aceiași Aquitania, ducele cărui este Antoine, al nostru, refuză încă să accepte pe cei care sunt numiți de rege să-l conducă, considerând nedemn și se supun în măsură în care există. Și apoi este Henric Plantagenet, care conduce Anglo-Normandia, a recunoscut oficial puterea lui Antoine al nostru asupra posesiunilor franceze, dar bineînțeles că așteaptă momentul potrivit pentru a-l trimite pe rege și a mai smulge piese pentru el. Iar gândurile lui Griezmann al nostru nu sunt ocupate cu pui delicios de pe masă, gândurile se învârt în jurul modului de a-și întări tronul, să-și dea fiica lui domnitorul din Champagne pentru a câștiga împreună un posibil război împotriva Angliei, sau poate să o căsătorească cu prințul englez pentru a obține o victorie prin diplomație. Și Griezmann nu trebuie să uite de cererile altor vasali mai mici, pentru că într-un moment inoportun să nu treacă pe partea inamicului. Viața regelui constată aproape în întregime din astfel de intrigi și un pas greșit a dus la o gaură mare. Este secolul al XII în curte și doar în acești 100 de ani, 28 de monarhi vor fi uciși dintr-o dată. Wow! Ori din cauza unor astfel de greșeli, în evul mediu, timp de 100 de ani, o medie de aproximativ 20 de regi care au mers la un război prost sau nu au urmărit după conspirațiile din interiorul palatului au murit. Antoine al nostru nu vrea să-și completeze numărul. Ascultă toate bârfele și zvonurile cu atenție, iar după cină poartă conversații private cu domnii necesari și se odihnește. Regii au mult timp liber. A doua jumătate zilei, evenimentele obligatorii conțineau doar o rugăciune de seară, iar în restul timpului monarhii citeau, țeseau intrigi, vânau și se odihneau. Antoine al nostru, în ajun de cruciade, citește Biblia, dar obosit de intrigile și amenințările constante cu moartea, regii alegeau adesea hobby-uri mai exotice. De exemplu, Eduard al II-lea iubea construcția. Regele englez au urmărit adesea construcția de case și s-a întâmplat să ia o lopată în mână și să sape tranșee. Dar este important de înțeles
înțeles că nu este mai degrabă o chestiune de plictiseală cauzată de omniputerea, este o chestiune de oboseală banală a creierului, care se gândește constant la alianțe, conspirații și politică. Este timpul să risipim câteva mituri. În primul rând, regii Evului Mediu nu s-au scăldat în general, ca majoritatea oamenilor de rând. Mitul locuitorului nespălat și mirositor a Evului Mediului a fost inventat mai târziu, în epoca renașterii. Toate realizările secolelor trecute au fost călcate în noroi și în toamna al nostru înoată frumos, merge la râu, iar în Palatul Regal, desigur există o baie frumoasă. Oamenii ștergeau adesea mâinile cu alcool de vin, le șters cu cârpe înmuiate în apă și s-au păstrat relativ curate. Picioarele mitului cresc într-una dintre declarațiile bisericii, care spune că spălarea frecventă a corpului este dăunătoare, dar aceasta este doar un citat scos din context și, în general, în Evul Mediu se îngrijau cât de bine puteau. Și același lucru se poate spune despre știință. Lui Griezmann îi place să citească lucrările oamenilor de știință romani și greci traduse din arabă. Nu au fost persecutați, ci mai degrabă dimpotrivă mulți membri ai bisericii au aprobat ideile unui pământ rotund și au ajutat oamenii de știință. De exemplu, acei ochelari au fost inventați tocmai în Evul Mediu, nu fără ajutorul bisericii. Iar știința în acele vremuri nu a avansat cât în zilele Romei, ci mai degrabă sistemul feudal a fost de vină pentru aceasta, în care fiecare sat s-a făcut independent. Iar Antoine al nostru, în 1147, merge spre est pentru a lua parte la următoarea cruciadă. Aceasta va ridica foarte mult imaginea lui în rândul oamenilor obișnuiți și al aristocraților, deoarece apărătorii credinței au fost întotdeauna apreciați. Deși Griezmann nu va obține prea mult succes, deoarece regii nu vor înțelege întotdeauna ce este o companie și un război. Cel mai adesea au demontat paturile din palatele lor, au luat cu ei sute de servitori și au încercat să călătorească confortabil. Că în război, după cum ai înțeles, nu este cea mai bună tactică. Totuși Antoine va supraviețui și se va întoarce în Franța, unde va domni pentru încă vreo 10 ani. Sperăm că acum înțelegeți că viața unui rege nu este doar permisivitate, luxul și nebunie, ci sunt intrigile constante, munca de cap și o responsabilitate uriașă, în condițiile în care orice mișcare greșită poate costa o viață. Ați fi de acord să deveniți rege știind totul asta? Spune-ne despre asta în comentarii. Dragi prieteni, voi ați privit canalul Gangan Show. Abonați-vă la canal dacă încă nu sunteți abonați pentru a nu rata următoarele videoclipuri. Activați notificarea apăsând pe clopoțel, susțineți canalul cu un like și scrieți în comentariu ce ați aflat nou.